lucrurile s-au schimbat de la prima ediție. Acum ce pot să spun că îmi place cel mai mult este să descoper noile ateliere și toate lucrurile care cumva se dezvoltă și cresc din ideea inițială, și anume că totul pornește la citit. Mi se pare că în fiecare an descoperim cumva noi perspective de a vorbi despre cât de important e cititul. Îmi place foarte mult că sunt acei copii care sunt curioși și curiozitatea pentru mine este fantastică. Cititul este un univers, un loc în care ei descoperă. Să le hrănești această curiozitate mi se pare fantastic. De obicei, la narativ vin părinți care sunt interesați de subiecte, știu la ce vin și atunci automat și implicarea lor este mai mare, dar anul acesta a fost impresionantă participarea și mă bucur foarte mult. Ne-a plăcut ideea de a participa la tot felul de ateliere creative, foarte frumoase. Mi se pare că atmosfera este foarte frumoasă și ceilalți participanți sunt drăguți și buni. Am ales să vin la narativ, fiindcă aici sunt foarte mulți copii pasionați de lectură și m-am gândit că totuși pică fix de ziua mea și că o să mă distrez foarte bine și mi-ar prinde bine niște relaxare înainte de petrecerea de diseară. Aș spune că e distractiv și că înveți multe lucruri noi. Cred că copiii sunt atașați deja de social media și nu le mai arată nimeni drumul acesta către cărți, despre a-ți îmbogăți imaginația prin ceea ce citești până la urmă. Îmi place să lucrez cu copiii pentru că sunt foarte creativi, foarte liberi. Mi se pare că au o energie diferită față de noi și mă încarcă și pe mine cu energie bună.